Acum. Mai lansează-ți odată. Ce povesteam ție? Ce poveste ai, măi? Păi, Timp să-l filmeze de acolo. nu e vorba, nu era camera pornit. Adică nu iei telefonul. E bine să-și ia Hai. ca să filmeze la asta. Tot. Mă înțelegi ce am zis? Hai, Flo, hai. Pregătește-te că vine ăsta și-ți rupe fâșul. Du-te mai încolo. Du-te mai încolo, mai încolo. Mușculosul. Da, dar asta chiar că nu poate filma. Dana, eu trebuie să preiau câinele. Când am făcut primul pas, ai dat drumul. Da? La el? King, lasă, King, lasă, da,